Bravo, Pompu! Să de care crezi că ai făcut 11 ani? Cum adică 11 ani? Insistăm? Hai să zicem, mă, Pompu. Hai nu știam, mă, Pompu, mă. Imediat e... Mhm. Imediat devii... Cum să spune? Na. Dar mai trebuie un pahar, am știut. Păi ia și pe ăsta. Nu, la fel. N-am. Nu. Până mine. De unde? Că voi divergeți unde pe balcon. Lasă, le-au pe ăsta. Nu că am băut Nu-i din nimic, am să băut se vin din acceptă. Raul. E ziua ta, ai desfăcut șampania, te-ai împățat. Mersi, mersi. Am băut vin din el așa, pe la mine cu... N-am până la urmă, mersi. La mulți ani, Pompu. Mersi, Xean. La mulți ani, bă, Pompu. La mulți ani. La mulți ani, Steve. La Mulți mulți ani ani, toată Pompu. lumea și mai ales decembriștii și toți ceilalți după aceea. Da. Că Dar ce mai sunt tare? o grămadă. Da. cei mai tari. În gașca noastră cei mai mulți, domnii decembriști. Ce mai tare să născuți iarna? Păi toți suntem născuți iarna dacă o Da. iei așa ce e aici de fapt. Da. Numai că tu ești Și primul re- și eu ultima. Da. Pompu, Renault. decembristii cei mai tari. Da. Am zis că săgetorul și capricornii și mai tare. Februariștii sunt cei mai tari. Da. Și Adelina se luptă ea pentru scorpioni. Da, de geamă. Adelina mi-a zis prima la mulți ani. Oh, Azi noapte la 12:00. pe net, pe Messenger. Da. Și după aia mi-a zis Niță, după aia Anda. Deci azi noaptea așa învățai. Pe mes. Să N-am fii... învățat nimic la română, dar iau 10. Parcă numai la română n-ai învățat nimic. Știu? Parcă numai la română. Hai, lasă-l Și în pentru mine nu m-am pace. pregătit, deși știam... Pentru mâine n-ai știut să pregătești. Nu, ieri, pentru Ieri pentru azi. pungul la 17 ani, filmat pungul la 17 ani. Ultimul an de De... sub protecția părinților de anul viitor, la Nici nu făcut vine să prostie, cred că ești trebuie direct să- răspunzător. Eu mă simt răspunzător așa. Mă, jos, mai jos, tot mă rămânea în cap. Dacă nu mă gândeam la chestia Știam că asta. poți să tai, cine taie tortul? Să tai eu? Cum? Nu-l tai. Păi da, stai. Păi da, Că stai să ne lasă M-au- de să luăm un cuțit. m-a copleșit situația. Ți-ai trimis ceva sănără pentru voi de acolo. Orice cuțit sau că... Nu corpul. Uite, vă, ridică ăla pe care ai pus mâna. A, știu care. Uite ăsta. Nu, ăla e cel mai sigur. Ăla e. Și cum tai? Nu știu. Să tai cu asta? Hai să tai. Să le spun. Sau o iau pe asta, sau o las? Sau o tai? Gândește-te și unde e mijlocul și... Aici. Vezi că mă dau din lumina ta. Uite, vezi, încep să cresc. Și apeși până jos, până simți că ajung la farfurie. Simt și eu. Hai ca să o tai așa. Aia e pentru sărbătorii. Nu neapărat. Mie prefer să mă las să-mi tai eu, că dacă îmi tai una de-asta... Nu, stai, mai ținut să zic. Gata. Și azi, după film, e și ziua lui Harry Potter. De ce? Păi nu știi că era ziua lui Harry Potter, că tot îți placă la Howard de ziua lui. O bine meritată porție pentru Pom. Porțioară. Așa sau așa zis? Erau indiferent cum la subțire. Așa e bine? E mare. Așa. Așa, până așa, e destul de mult. Că știu că e foarte dulce și... Nu știu. Da, n-are nimic. Da, n-am băut. Oricum, eu nu știu dacă. Nu așa se face, erau Da, răzbitor. Cu cât e mai dulce, cu atât e mai bun. Cunoaștem asta logica ta. Da. Cât e mai dulce, cu atât e mai bun. Dulce să te doară dulce. Te doare dinții, să scrape dinții de dulce. Să te ierte că l-ai Așa. turnat, așa că tu știi. Țiang, alege. Nu, Știu că... Raul. Nu, nu te supăra, dar nu pot, chiar nu pot. Deci la bomboană... Ăla mi-e bun, bă, pun cu cealaltă. Da. S-a omorât părinte Țiang. Păi dacă nu, noi măcar... Asta e cum... Știi că
să intre și Aia în mă nas. știu un Stai alb să și unul știi. negru. Da, voi să mergem în Wow. Nu știam de ce scopești Mai acolo, faceți mie. odată că n-am putut să iau. Hai să mă urătăi și să știi. Ce te faci? Hai, Xiangă. Dar uite, Xianga e cea mai puțină. Gata. Raul e un nu? Să mergi că masa să te scol. Dar ce s-a murdărit drastic? Nu, drastic, dar... Și a zis, dă-te să mă duc să mă privesc. Dar nu, dacă arăt fain, nu mă. Dar mă spăl pe mâine. Ia vă puncu. Wow. Păi da, stai. Ia stai să mă știu. Păi dar tu nu ești să ca mine. Eu sunt luptător de gherila. Nu. Wow. Stai să mă ajut să văd. Măi, leul, măi. Wow. Ce frumos ești. Păi și tu de ce nu ești? M-am spălat. Acesta este bulinul. Auzi, bă, puncu. Stai, nu așa, aha. Stai, leule. Bă, puncu. Bă, puncu. Ți-am dat, ai ce să-mi dai să... cu ce să mă îmbrac? Nu neapărat așa, dar mâine, când mă duc. Găsim un tricou, ai tricou aici. Stai să dai cămașa jos, bă, pompu. Poate pe mâini să dai cămașa jos. Păi stai acum că nu mai mult, că o să termin. Mă, leule, mă. De când te-ai mai spălat așa bine pe față? Mai pe acolo. Unde mai am de lucrat și după asta am să test final. Gata. Punct curat.